Hipocrate, părintele medicinei, spunea că toate afecțiunile pornesc din intestin, iar eu aș completa că de fapt nu avem decât o singură cauză a bolilor: stilul de viață nesănătos. Cât dormim, cât stăm la soare, câtă mișcare facem, cum ne hidratăm și ceea ce mâncăm zi de zi au o mai mare influență asupra organismului decât medicamentele. Iar când corectăm aceste aspecte, rezultatele se văd imediat, de la o zi la alta. Te anunț pe această cale că încep un nou proiect online în care voi găti rețete sănătoase potrivite pentru diverse afecțiuni. Pentru cei care au probleme cardiace, hipertensiune arterială, pulsul mărit sau probleme digestive, gastrită, inflamație, diabet, boli autoimune. Îți voi explica ce roluri au diversi nutrienți în organism, în ce alimente se găsesc și cum le putem combina în rețete sănătoase, dar și delicioase, pentru a te ajuta să-ți iei sănătatea în propriile mâini. Și acum, hai la treabă! Da, e bine ce văd aici. Sunt în bucătărie la șef Paul Constantin, o să-l cunoașteți imediat. Voi găti pentru voi o rețetă extrem de sănătoasă, hummus cu cartofi dulce. Am ales această rețetă pentru că este bună pentru cei cu probleme de inimă. Conține toate aceste ingrediente de aici pe care le găsiți în descriere și v-am spus de multe ori că avem un mare deficit de potasiu, deci să facem posibil să consumăm cât mai multe alimente bogate în potasiu, dar și fibre sănătoase pentru microbiom, vitamina A și vitaminele din grupul B, mai ales vitamina B6, care este foarte, foarte importantă pentru sănătatea inimii. Și acum, hai să ne apucăm de gătit. Rețeta este foarte simplă și se face foarte, foarte repede. Cartoful dulce are foarte multe beneficii, are beta-caroten, provitamina A, foarte bună pentru piele, pentru vederea nocturnă, are foarte multe fibre pentru microbiom, spre deosebire de cartoful alb, care are mai mult amidon și nu prea are fibre. Cartoful dulce este mult mai bun în acest sens și ne ajută să avem un microbiom sănătos. Salutare, doctore! Ce faci? Oh, șef Paul Constantin! Bine ai venit! Păi uite, am aterizat aici în bucătăria ta. Vreau să te prezint publicului meu. Este un exemplu de bucătar care face și care este și foarte activ fizic și face asta din pasiune. Deci el, cum se autodenumește, este șef cu ș mic, nu cu CHF, pentru că nu a fost angajat niciodată la niciun restaurant. Tot ceea ce face din pură pasiune pentru viață sănătoasă și pentru viață gustoasă. Îl găsiți pe canalul lui Șef Paul Constantin, iar dacă doriți să aflați mai multe despre el, să-i urmăriți canalul, găsiți linkul în descriere. Veți găsi acolo pe canalul său rețete tradiționale, multe povești. Motoul lui este: rămâi flămând de amintiri și mereu pofticios. Așa e, Paul? Corect. Acum, ca să vin așa puțin în întâmpinarea doctorului de inimi, am să zic așa: mâncarea tradițională românească e un pic mai specială și știm cu toții că vine așa sau pică puțin mai greu la stomac decât în mod normal. Dar știu din experiență că mâncarea nu fuge din frigider. Așa că dacă reușești să păstrezi porția corectă, coroborat cu un stil de viață sănătos și activ, din care face parte și banala plimbare, atunci e o reușită. Eu sunt foarte curios de ce o să iasă și abia aștept să gust din mâncarea doctorului de inimi. V-am lăsat, eu revin la final cu degustatul. V-am pupat și ne vedem la mine pe canal. Cine știe, poate îți place mâncarea tradițională românească mai cu măsură. Deci tăiem cartoful dulce. Trebuie să-l tăiem cu bulețe pentru a fi fiert. Deci dacă nu vă place cum mânuiesc cuțitul, n-am ce să vă fac. Gătesc și eu ca la mine acasă. Poate voi face la un moment dat și cursuri de bucătărie. Și acum o să pun cartofii la fiert, la foc moderat. O să-i punem, acoperim cu apă cât cuprinde și o să lăsăm așa la fiert cam 25-30 de minute. Cred că toată lumea știe cum se fierb niște cartofi. Cartofii sunt gata fierți, i-am lăsat puțin la răcit. Am ales năut la conservă, am ales o conservă pe care pe etichetă scria doar năut, apă și sare. Am văzut că alte conserve conțineau și tot felul de euri. Dacă preferați și aveți mai mult timp la dispoziție, puteți pune năutul la înmuiat cu o zi înainte și apoi să-l fierbeți la oală cu presiune. Deci vom amesteca năutul, cartofii dulci, punem și pasta tahini peste. Ingredientele le aveți în descriere. Apoi un ulei de măsline extra virgin. Voi pune și usturoi. Usturoiul este foarte sănătos, subțiază sângele și ajută la scăderea tensiunii arteriale. Este și cel mai bun antiseptic și antimicrobian natural. Șef Paul Constantin mi-a spus un mic secret. Dacă îndepărtăm miezul din interior, usturoiul nu va mai mirosi atât de rău
tăiem cât mai mărunt. Așa, am tăiat și usturoiul, acum să potrivim zeama de lămâie. Gustul mâncării este dat în primul rând de potențiatorii de gust, care sunt sarea și acidul. În cazul nostru, sucul de lămâie, potrivim și boiaua de ardei și puțină sare. Nu trebuie să ne ferim de sare, chiar dacă avem probleme cardiace, deoarece cel mai important este potasiu și în această rețetă avem suficient de mult potasiu. Deci contează mai mult echilibru dintre potasiu și sodiu. Nu este atât de necesar să reducem sodiu, ci mai bine să creștem nivelul de potasiu. Încă un lucru extrem de important, vitamina A, care se găsește pe deplin în cartoful dulce, este o vitamină liposolubilă și se absorbe mai bine atunci când consumăm grăsimi. De aceea, uleiul de măsline extra virgin conține grăsimi sănătoase care ajută la absorpția vitaminei A. Hai că eu am filmat aici. Să ieși bine? Nu, ce bună. Băi, ce mișto să face mâncare! Mișto, nouă! Așa, și acum să facem un plating, cum am văzut eu la televizor. Să arate și bine, mâncarea o mâncăm și din ochi. Simplu, gustos. Așa, îi facem aici o spirală, să fie și frumos și arătos. Punem puțină verdeață. Așa, și puțin ardei iute. Tocat mărunt și puțin ulei de măsline. Cred că pentru prima încercare a ieșit destul de bine, e destul de gustos. Este o rețetă simplă, este o rețetă sănătoasă. În viitor promit să realizez plating-uri și mai atractive, dar ce mă interesează cel mai mult este să fie o gustare sănătoasă, ușor de făcut, pe care cu toții o pot implementa și o pot face acasă. Acum o să-l invit și pe Paul să-și dea și el cu părerea. Cu drag, dragă doctor Cezar, la fix am venit să-mi iau și Aștept o notă din partea ta, eu nu sunt. Eu tare sunt curios să văd dacă a ieșit ceea ce trebuie, pentru că eu sunt fan al aromelor, nu al platingului, deci pe mine mai cucerit oricum. Dacă aroma e ceea ce trebuie, înseamnă că și din punctul meu de vedere totul e reușit. Hai să văd părerea ta. Gust eu primul? Da, hai gustă. Am să gust să văd dacă într-adevăr doctorul de inimi se pricepe și la hummus. E un hummus mai special din ce am văzut cu cartofi dulce. Personal nu l-am încercat, dar sunt extrem de curios să văd ce a ieșit aici. Așa că cu degetele încrucișate și cu ajutorul lui Dumnezeu sper să fie ceea ce trebuie. Hai să vedem. Îmi place că ai folosit pătrunjelul verde, îmi place că ai pus puțin roșu de la un ardei gras roșu și ulei de măsline ca la hummus, ca așa se face. E ardei iute asta. Nu e ardei iute, e ardei dulce. Hai să vedem cum a ieșit. Eu personal sunt deja cucerit, îmi plouă în gură și chiar abia aștept să văd dacă e ce trebuie. Uite, așa am să iau cu de toate. Așa, hai să vedem. Și hai să vedem. Mamă! Deci dăm voie să spun că ce ai făcut aici bate multe humusuri pe care le-am mâncat vreodată. Și sunt fan hummus. Cartoful dulce cred că e tot. Cartoful dulce cred că a făcut minuni și rețeta asta e minunată, exact așa cum e. E un hummus excepțional, pot să zic. Îmi place cum se combină totul, e echilibrată și lămâia și dulceața. Totul e așa cum trebuie să fie. Mă bucur că am ocazia să-l am pe Cezar alături, să facem împreună rețete minunate pentru oameni cu probleme. Că până la urmă despre asta e vorba, să învățăm să mâncăm și sănătos, să învățăm să echilibrăm viața, să ne fie din ce în ce mai bine. Dar să fie și gustos. Clar, obligatoriu. Și nu uitați, urmăriți-l pe Paul, pe canalul lui, șef Paul Constantin. Eu sunt Cezar, un cardiolog nonconformist, pasionat de nutriție, sport și psihologie și, cum știi deja, te ajut să ții sănătatea în propriile mâini. Toate cele bune și data viitoare abia aștept să văd cu cine mai urmește Dr. Cezar. Eu mai iau că la mine pofta e mare. Mamă, dar chiar ți-a ieșit, Cezar, chiar ți-a ieșit. Cartoful ăsta dulce merge de minune, e perfect. Și usturoiul exact că trebuie. Bravo, chiar îmi place. Chiar și eu sunt uimit de ce a ieșit.